vă arăt mod de, cum să zic, mod de armă pe ce versiune poate să meargă. Acum să nu vă las direct versiunea de alea ce mai noi. Bine, când vine 1.17 puteți să le luați, că le se așteaptă de un an. Dar pe să meargă modul ăsta doar pe versiuni de astea. Și care era, nu-i amintesc. Da, uite-l aici. Și e pe ăla de mijloc. Ăla de mijloc mereu a mers. Desigur că îi arăt așa ceva. Merg, fac asta. Dar de ce vă arăt, nu știu. Adică pe asta vă arăt alt diferit, că după o să vedeți modul foarte ciudat. Da. Veniți aici, vă duceți jos, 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 jos, jos. Am trecut. Nu? Uite-l. Și îl iau pe ăla din mijloc. Pac, pac, pac. Sunt gata.